me chan chan chan. Isteria Maldive a cuprins toată România. Potrivit unui top, românii sunt pe locul 5 în lume la capitolul cerere pentru insulele în care poți trăi vacanța de vară în plină iarnă. Este de înțeles așadar de ce o familie de români a plătit anul acesta peste 20.000 de euro ca să muncească online din Maldive. Imaginea cu Bernie Sanders a fost cu siguranță momentul anului pe internet. Există deja milioane de variante de meme-uri în care Sanders apare în aproape toate ipostazele imaginabile. Mânușile purtate de senatorul american în ziua investirii lui Biden au fost create de Jennifer Ellis, o profesoară din Vermont. Femeia a anunțat că a găsit un fabricant pentru a răspunde cererii colosale, conform potrivit AFP. Vulcanul Etna a oferit un spectacol inedit weekendul trecut. Ultima erupție a colosului italian a strâns milioane de vizualizări. Când ești cel mai activ vulcan din Europa și cel mai celebru totodată, îți asumi că nu poți bolborosi fără să ajungi pe prima pagină a site-urilor de știri. Între noi fie vorba. Cred că mulți s-au uitat de frică. După o pandemie în 2020, nu ne-ar mira ca anul acesta să începem în formă cu celelalte faze ale apocalipsei. Veste bună, în special pentru români. Dacă v-ați săturat de țara în care spitalele ard mai des ca în vremurile în care dădeau tătarii peste noi, aveți o opțiune. În vreo 15 ani ne putem muta în spațiu. Posibilitatea construirii unui mega satelit dedicat locuirii în jurul planetei este mai plauzibilă decât ai crede, titrează Yoda.ro. Acum, mai mult ca oricând, agențiile spațiale și miliardarii se gândesc la găsirea unei noi case pentru omenire dincolo de orbita Pământului. Trebuie doar să alegem între Marte și alte câteva locuri care par prietenoase. Oricum, abia aștept să văd cum o să fie la primul strănut în spațiu, urmat de întrebarea: sper că nu ai COVID-19. Soare, apă cristalină și palmieri. Departe de autoritățile incompetente și de haosul din țară. Cine nu și-ar dori? Ei bine, dacă vă permiteți o vacanță de 7 zile la Poiana Brașov, atunci cu siguranță nu sunteți departe de Maldive. Maldive sau insulele Maldive, oficial Republica Maldive, este o țară insulară formată dintr-un grup de atoli din Oceanul Indian, situat la sud-vest de India. Cei 26 de atoli ai arhipelagului formează un teritoriu ce conține 1192 de insule, din care 250 sunt locuite. Zilele acestea, româna este a cincea limbă vorbită pe plajele Oceanului Indian. Și asta pentru că niște operatori din turism s-au gândit să profite de oportunitatea de a negocia foarte bine zboruri charter și cazarea. Așa că până în martie românii au oferte chiar și de 1000 de euro pentru 7 nopți, preț care include și transportul de la aeroport la hotel. Maldive este una dintre puținele destinații exotice deschise și nici nu are prea multe restricții. Autoritățile de acolo cer doar un test COVID negativ. Pe de altă parte, rivalele Bali, Tenerife și Thailanda sunt toate închise. Așa am ajuns să vedem pe Instagram vedete ca Bianca Drăgușanu, Laura Cosoi sau Andreea Raicu etalându-se pe nisipuri fierbinți, în timp ce noi nu aveam voie nici la restaurant. Unii s-au revoltat. Vedetele ne sfidează. De Maldive ne arde nouă. Alții au sărit în apărarea lor pe internet. Foarte bine că susțin agențiile de turism. Românii care își doresc o evadare merită să afle unde pot fugi în perioada aceasta. Adevărul este undeva la mijloc. Nu prea am văzut vedete de la noi achtiate după sărata Monteoru, de exemplu, sau de Amara. Păi ori susținem turismul românesc, ori îi îngrășăm pe alții. Abia aștept un pictorial îndrăzneț cu Bianca Drăgușanu la Comana. Ce, nu este în Giurgiu? Fieful lui Bădălău Senior? Sau cu Ilinca Vandici la Nămol? Hashtag Black Beauty cu descrierea: această licoare neagră mi-a făcut pielea mai fină cu până la 300 de mângâieri. Nelu de la Cernavodă likes this. 500 de mililitri, 10 lei. Hashtag feeling blessed. Imaginea posterului potrivit căruia Ministerul Sănătății din Irlanda le cere oamenilor să-și raporteze vecinii care nu poartă mască a făcut înconjurul internetului. Pe măsură ce numărul de cazuri de COVID-19 din Irlanda crește, panica se amplifică și ea. Așa că temerile privind îngrădirea libertăților irlandezilor au ajuns la cote
maxime. Imaginea cu afișul care pare a fi realizat de Departamentul Național de Sănătate este doar o farsă. Numărul de telefon este unul fals și aparține unui fax vechi al ziarului Irish Times. Iar autoritățile din Irlanda au declarat că nu există o astfel de inițiativă. Sunt Ana Maria Păcuraru și aceasta a fost rubrica Ceața Analytics de astăzi. Va urma o perioadă dificilă pentru țară, așa că fiți și voi vigilenți și abonați-vă la canalul nostru Realitatea.net pe YouTube. Like și share. Zi frumoasă! Me, chan, chan, chan.